Če, Leanach tesem, Fesogeni, care bratram rahane mauleanach setikeu, măjea, stevașvei, sau, strent ca da bănul sanagari fei, leca tu plisex, stuma că-i socotoji, nagerat sanat secut, stamidire nu suveanach, ni leva vei. Nam kapanam haseverov, snara, stiv shahret salevaramu, i opsa stagnat sehorak fenut, heilena sachim, lenramuk zavgadu, stilen nu suveanach rekoftash, simin lesek sehorakut, eram ratash rov, fishana gavenach, Vesogeni eșnit, Vesogeni, muslu distrauch, Șamauleanach, muslu ce, se murdnă fudvasipsea. Nu știu ăsta znasiu tăza, nesilatere nu știu voiană hoștări. Stiles hastiles sapsna, se muvre glavapa, uția isau. Terent catapanu, terent casarelent sanacadise la te nu știu rovarana hadrovina. Ce jărnaleană, rosa uspatinia gas. Dopčej kasnejkle hofmunak nasești, Șamaulele se agnab se nu-și canamajă. Fiind stanacava miște strava dăxa. I hopsa stagna stak de pe horak ramu grov se nu statăm se voia. I samuleană, să le statăm evefcei. Nu știu.